Bine v-am regăsit, dragii mei. Am fost la Lidl, am cumpărat, evident. Era ultima piesă, nu puteam să n-o iau. Mi-a plăcut foarte mult cum arată și o să vă placă și vouă. Am văzut-o într-un alt Lidl desfăcută și neapărat am zis că trebuie să cumpăr. Deci, în principiu, este o mașină de înfiletat cu acumulator destul de mică, cu un cap care îl pot scoate afară pentru a putea să folosim biți. Este un model de 12 volți, cum v-am spus, fără fir. Modelul în sine, nu știu dacă este trecut exact, scrie doar 12 volți cordless drill driver. 43 de piese. De ce sunt 43 de piese? Pentru că o să vedem imediat. Haideți să-l și desfacem, să vedem despre ce-i vorba. Deci iată ce ambalaj frumos și ce geantă frumoasă au dat cei de la Parkside. E chiar drăguț. Din start mai avem aici în spate un buzunărel. Deci practic putem să mai punem câte ceva și aici dacă dorim. Deci o geantă din pânză, dar e drăguță. Haideți să vedem ce conține, da? Și cam așa ceva o să găsiți în interior. Da? Mașina de înfiletat, încărcătorul, un acumulator în plus, încă un acumulator, deci vine cu 2 acumulatori, nu cu 1. Și de ce am spus de piese? Pentru că iată ce găsim noi aici. Da? Burghie de metal. Da? Și aici avem burghie de lemn. Da? Și în plus de toate astea ați mai primit și un set de biți. Foarte, foarte interesant. Da? Aici avem clasicul manual, care, uite aici chiar modelul. Deci modelul nostru este PBSPA12E4. Asta îl căutam și pe cutie, nu l-am găsit, dar văd că aici este trecut. Bun, deci haideți să vedem cum arată ce arată. Cum am spus, un acumulator de 2 amperioră, Parkside, acesta este. Mai găsiți de cumpărat și separat. Este prins cu scaiete. Ok. Este prins chiar foarte bine. Da? Deci aceasta este jucăria. Nu vrea să stea, nu e nicio problemă. Și evident acesta este încărcătorul, care îl și știți de altfel. Cu 2 beculețe, cu verde și roșu, când trebuie să se aprindă să funcționeze. Bun. Deci aceasta fiind, se simte foarte bine în mână. Scrie aici brushless, adică fără perii, ceea ce este foarte bine. Ce mai are cuplu, da? De aici putem să-i schimbăm cuplu. Când îi dăm cuplu maxim, nu mai cârie, nu mai face nimic. Dăm cuplu mai mic, da? Îl ținem să vedem dacă funcționează. Da? Aici se vede încărcarea de la acumulator, da? Și mai are și un LED în față pentru, eu știu, să zicem că vrem să vedem ceva ce este mai în întuneric. Ok, acumulatorul clasic, da? Se bagă prin partea de jos. Cum am spus, capul acesta este removable, adică îl putem scoate afară. Stați să vedem și cum, că are o anumită poziție, da? Și în momentul ăsta putem să folosim aici doar biți, da? Pentru că acest cap este gândit să poți folosi și burghie. Da? Are o poziție anume din ce am văzut. Așa, gata, a intrat. Și aici o să vă facem un test. Facem un test împreună cu dumneavoastră. Am adus o bucată de lemn ca să vedem
Dacă reușim să băgăm, uite, am niște șuruburi, da? 3 tipuri de șuruburi, să vedem cum le înfiletează. Astfel o să încercăm să desfacem biții. Dacă reușim, are o cheiță aici pentru antifurt. Dacă reușim să scoatem, dacă nu reușim, un cuțit și se va rezolva. Da, nu cred că reușim. Da, o să aducem un cuțitaș. Cuțitul pentru a putea desface protecțiile celor de la Parkside antifurt, ceea ce foarte bine fac, pentru că altfel am cumpărat lucrurile incomplete. Da? Cam asta este ce găsiți în trusă. Un vârf, din ce văd, pare să fie magnetic. Ia să vedem, să alegem și un bit potrivit. Probabil acesta este. PZ2 mă gândesc, ar merge perfect. Da, un PZ2. Doar că șurubul meu nu este... Da, cel care este din metal este ok, vârf magnetic. Bun, haideți să începem cu începutul. Să vedem cum am putea noi să înfiletăm. Să dăm și pe turație foarte mică, pe cuplu foarte mic. Da, acesta este cuplu foarte mic. O să-i dăm imediat și pe cuplu mai mare. Da? Și mai avem unul imens. Bun, deci cam așa arată. Acum o să mutăm cuplu. Am pus un 13. Bun, ia uite numai că iasă și vârful, ceea ce nu-mi place. Ăsta intră foarte bine. Da, și acum cuplu maxim. O să încercăm cuplu maxim, o să trecem prin tot ce găsim aici. Da, hai să vedem. Da, a intrat complet. Asta nu ne făceam griji. Și acesta o să vedem cum facem ca să nu spargem și masa. Iată, uite, pe cuplu maxim fără niciun fel de probleme. Cei drept nu am folosit eu vârful chiar perfect. Și din ce văd eu, nefolosind vârful chiar perfect, văd că parcă vârfurile nu sunt de foarte mare calitate și încep să se distrugă. Deci pentru tipul ăsta de șurub probabil trebuia să folosim un vârf mai mare, ca de exemplu PZ3. Deci vârfurile, din ce văd eu, nu sunt de foarte mare calitate, pentru că n-ar fi avut voie să se distrugă această parte. Nu știu dacă se vede sau nu se vede. Foarte finuț așa, s-a distrus un pic, da? Deci nu mai are... Un pic l-a mâncat șurubul. Asta este. Bun, ce să zic, oricum nu pentru vârfuri am cumpărat-o, ci pentru utilajul în sine, adică mașina de înfiletat. Ok, acum acest test l-am făcut. Hai să vedem cam cum ar face o gaură, de exemplu. Da? Ia să deschidem burghiele de lemn. Și ulterior o să deschidem și burghiile de... Așa, a ieșit. Să deschidem și celelalte burghie, măcar să le vedem cum arată. Ei spun că este HSS, adică
cât de cât calitate. Din ce văd eu nu pare să fie mare calitate. Da? Cam astea sunt burghile. Aici văd că avem de la 3 până la 10, din coace avem de la 2 până la 8. Cam astea o să găsiți în cutie. Ia să vedem, o să facem o gaură imensă cu 1 de 10. Da? Ce mai este de spus este că avem și două viteze, da? O viteză și aceasta este viteza cea mai mare. Din ce văd, un pic bate burghiul stânga-dreapta, ceea ce nu este deloc bine. Pe viteză mare, pe viteză mică, nici aici nu e foarte precis. Bun, ia să vedem, facem o gaură. Avansează destul de greu. Asta înseamnă că burghiul în sine, după cum am spus, nu este ceea ce trebuie. Chiar dacă este lemn, trebuia să meargă mult mai repede. Hai să încercăm și pe viteză mai mare. Da, pe viteză mare merge ceva mai bine, dar nu îmi plac nici burghiele, nici biții de la el. În schimb, mașina în sine e ok. Apropo, eu am găsit-o la 250 de lei, dacă nu mă înșel. Mi s-a părut foarte puțin, având în vedere că vi se dă cu 2 acumulatori, cum am spus, fără perii. Ce să zic, micuță, frumos și în plus ambalajul este într-adevăr drăguț. Restul de aici, tot ce vedeți aici, se pot înlocui cu lucruri mai calitative, astfel încât nu trebuie să vă faceți prea multe griji și cutiile în sine se pot folosi. Păi cam asta ar fi noua achiziție. Dacă o găsiți la un preț rezonabil, eu știu, merită cumpărat. Eu am experiențe pozitive și am pe canal la mine mai multe mașini înfiletate de la marca Parkside și s-au dovedit a fi fiabile în timp și bune. Sperăm să fie și aceasta. Mulțumesc frumos și ne vedem cu următorul video. La revedere!